Pregătește-te pentru surprize savuroase. Lidl îți aduce un cooking show pe gustul tău. Lidl, meriți să fii surprins. Am emoții. Da, am emoții foarte mari. Nu credeam că e așa greu. Acasă părea mai simplu. Nu mă gândeam niciodată că o să ajung aici. Practic este o nebunie pentru mine. Nu sunt în stare să curez nicio țelină. O să mă fac de râs. Și pe mine mă uimește lucrul ăsta, doar că am vrut să-mi depășesc limitele. Mie îmi plac provocările. Astăzi o să fac pavlova, pară în vin cu pavlova. Zic eu, un preparat sinucigaș. Da, îmi tremură mâinile. Vreau să o gătesc în 60 de minute. Nu se desprinde aici. Nu mai știu să o tai. Aveam și un morcov de teat și nici pe ăsta nu mai știu să-l tai. Mă simt depășită și copleșită de toate emoțiile. Vai capul meu. Și îmi vine să fug, dar o să mai stau. Am uitat să fac nimic, nu știu din ce cauză. Probabil calitatea, nu pot să-mi imaginez de ce nu s-au... De ce nu s-a desprins sau ar trebui să le mai las la răcit. Nu credeam că o să am atâtea emoții. Cred că mi-a crescut și tensiunea. Deci n-am emoții datorită camelor. Mie mi-este frică că nu se termin de făcut preparatul. O să mor de rușine când o să ajung în fața șefilor. O să intru în pământ. Da, te cam dat de lângă. Doamne, ce emoții ai. O să mă mai văd și la televizor. Cum fost e asta? Eu zic că e ok. Sper să vă placă. Să meargă. Doamne, ce emoție. Eu cred că avem direct pește. Ah, trebuia să-l fac. Miroasea tonca? Miroasea tonca. Nu e tonca. Vezi? A, mă, ce cupcake, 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 cupcake. S-a făcut eu cupcake. Nu. Hai. Opa! Ei, nu cred, pește, mă, frate. Băi, ciorbă, mă. Supă cu găluși. Doamne, ce-mi bate inima. Ma, dai. Ce ați pățit? Ma. Îl vreau în echipa mea. Aoleo, nu cred. Nu cred. Hai, mai încerc o dată. Aici e salamură de pui cu gălușcă. Ma, ma. Relax, don't do it. Dar e bun. Cătăline, ți-a venit para, bă. Uite, n-ai făcut tu așa pară, doar Florin face pere de asta. Băi, și exact ca a mea, mă. Cum? Ne fiart. Olă, dar ce zici, mă? Bă, bune? Păi nu e fiartă. Iar îl ia capul pe Scărlătesu. Nu mă desfințați. O cheamă Viorica. Da. Vine direct de la Râmnicu Sărat. Da. Părinții au fost proprietari de mină de sare. Da. Iar are magazin de sare. Rămâne de pui. Măi, un copil, mă. Iată. A, nu. Te încoronezi regele cupcake-ului. Bă, dar cine... Cupcake, cupcake! Auzi, este aici și este așa. Da. Pe ce te crezi tu, mă, să-l încoronezi, bă? Băi, da. Am te-ai băgat, te-ai băgat peste galactic. Nu. Păi eu sunt și bune ședintele bucătarilor. Mai sunt și șeful la poliția gastronomică. Auzi, stai băgat peste el, bă. Da, dar eu sunt președintele bucătarilor din Titu. Așa că am permit. Băi, eu știu ce lipsește perea este, bă. Mm. Pastele, bă. Ce paste? Nu cred așa ceva. Las-o așa. Măi, la mișto și gata, bravo! Nu cred, acum ți-a luat ceva? Bă, cât de bune gluma, da! Nu cred! Da! N-a fost prima amuletă, ba da. Noi am făcut pastele care le face Cătălin cu pere și foie gras. Că nu-mi place ce se întâmplă, dau delete. Dai delete. Dau delete. E clar. Eșec culina. Mama. Nici nu mă mai văd, uite. Da. Mamă, e de ferească termen. Nu e treabă, mă. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Și bine v-am găsit. Trebuia să fie brioșe cu... Bine, de fapt au fost brioșe cu banane, ciocolată și coniac. Dar tu gătești de regulă? Nu se vede. Nu, te întrebăm la așa, adică să știm mai de mult. Regulă, de regulă gătesc. De regulă gătești. Da. Astăzi ce s-a întâmplat? De regulă. Am avut foarte multe emoții. De regulă le ai sau nu le ai? De regulă sunt foarte emoționată. V-am repetat, nu? Nu contează. Ți-e plac regulile în general, adică ești da, mă, foarte disciplinată. Bun.
ce alte pasiuni mai aveți? Patinajul artistic. Dar unde vă duceți să patinați artistic? Mergem și la Brașov și la Miercurea Ciuc și la Gheorgheni. Unde găsim deschis, mergem. Există patinoare? Din Piatra până la Brașov facem 3 ore jumătate. Dus, întors, încă 3. Păi și de câte ori faceți asta pe... Am făcut-o și săptămânal. Și... Îți duceți 6 ore ca să patinați 2. Bă, tu știi, mă, să faci dublu axel? Nu. No. Nu știi nici triplu tulup? Dublu cheeseburger știu să faci. A, da. Muffinul dumneavoastră nu pare că nu a prea crescut. Da. Și ceva s-a întâmplat, l-ați pierdut... Nu știu ce s-a întâmplat, deci chiar... Ați pierdut rețeta de sub control. Da, probabil. Poate ați bătut prea mult albușul sau prea puțin. Doamna Monica... Șef la cuțite. Cooking show-ul tău preferat. Ți-a fost servit de Lidl. Meriți să fii surprins.